Distribuie. Hotelul Cristian, clădirea problemă din centrul Clujului, are un nou proprietar, conform informațiilor furnizate ziua de Cluj de lichidatorul judiciar al societății Unicea Rotiserie, care deținea imobilul. Omul de afaceri Dorin Bob este cel care a achiziționat imobilul. Hotelul Cristian, situat în piața Mihai Viteazu din Cluj-Napoca, construit ilegal pe trotuar, fără fundație și fără autorizație de construire, a fost în sfârșit vândut de lichidatorul judiciar al societății Unicea Rotiserie SRL, patronată de Costică Pocol. Firma se afla în faliment și avea în proprietate imobilul. Societatea a fost radiată. Toate activele au fost valorificate, a declarat pentru ziua de Cluj un reprezentant Solvendi, lichidatorul judiciar al Unicea Rotiserie SRL. Lichidatorul a încercat de mai multe ori, în ultimii ani, să valorifice hotelul Cristian, fără succes până la ultima licitație, care a pornit de la prețul de 219.000 de euro TVA. Subscrisa Solvendi SPRL, cu sediul în Cluj-Napoca, S.T.R. Pitesti, N.R. 18, et 2, Jud Cluj, în calitate de lichidator judiciar al societății Unicea Rotiserie SRL, organizează licitații publice pentru valorificarea în bloc a următoarelor bunuri. Imobilul Hotel Cristian, situat în Cluj-Napoca, piața Mihai Viteazu, FN, Jud Cluj, partea înscrisă în cartea funciară. Eventualele drepturi litigioase pe care Unicea Rotiserie SRL le deține le va deține cu privire la partea de construcție neînscrisă în cartea funciară, precum și bunurile mobile din hotel. Prețul de pornire, 219.000,00 euro. Așa sună cel mai recent anunț de licitație publicat de lichidatorul Solvendi. Noul proprietar al hotelului Cristian este omul de afaceri Dorin Bob, unul dintre cei mai cunoscuți dezvoltatori imobiliari din Cluj, care a confirmat tranzacția pentru Media 9. Potrivit informațiilor Ziua de Cluj, licitația s-a adjudecat la o sumă ce nu depășește prețul de pornire. Hotel ridicat fără fundație și fără autorizație de construire. Situația hotelului a revenit în actualitate odată cu inițiativa municipalității de a moderniza, printr-un concurs de soluții, liceului Nicolae Bălcescu și străzile Argeș, Bălcescu, Constanța, Paris, inclusiv a canalului Mori. Întrebat de consilierii locali USR Plus dacă proiectul include și hotelul în cauză, primarul Emil Boc a precizat că nu și că nu poate demola clădirea. Invitați-le pe fostul primar să vă spună ce s-a făcut. Acea construcție s-a ridicat în acea perioadă. S-au epuizat căile de legale de atac. E ridicată pe trotuar pe vremea lui Gorghe Funar. Acolo a expirat termenul de prescripție. De aceea spun că juridic nu este cale legală. Ca să demolăm trebuie o sentință judecătorească. Când te duci la judecător, acesta spune că nu e posibil acest lucru, a spus edilul, ulterior, la o emisiune radio. Clujenii au găsit altă soluție pentru demolarea hotelului Cristian. Au pornit o ochetă pentru a cumpăra și demola imobilul. Din păcate, s-au strâns doar 3.845 de lei. Costică Pocol, cel care controla societatea Unicea Rotiserie, intrată în faliment și în portofoliul căreia se află hotelul Cristian, a declarat, pentru media locală, că hotelul e legal, că are autorizație atât de la Funar, cât și de la Boc și că, de fapt, investitorii n-au cumpărat până acum imobilul deoarece public actualul primarul anunță că e ilegal și că îl demolează. La începutul anului, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Cluj a fost nevoit să intervină în zonă și să oprească circulația autovehiculelor, deoarece cădea tencuiala de pe hotelul Cristian.